Hello and welcome to Other TV. I am Sandra Sabatini. And I am Natalie Sabatini. Today we're going to be interviewing Tamarinda Maassen, and we are going to be discussing the Voice of Agartha, Part 3, The Future. This is a 3-part series exclusively on OWGN, the Otherworld Global Network. In this foundational interview, we will discuss, again, like I said, the future. We're going to be receiving a personal message from Tamarinda to the world, as well as coming global events, such as environmental changes that we can expect in the future, and so much more. Before we begin, I'd like to inform everyone with us today that this interview will be available on video on demand at www.otherworldglobaltv.com. So you may watch this video again if you missed any points throughout this interview. Also, transcripts will also be available at www.otherworldglobaltv.com. Now? Yes, now for information about our guest tonight. Tamarinda Maassen, is a Knight of the Order of the Warrior Knights from Agartha. She is also an ambassador of Agartha itself, a master teacher of the ancient school of wisdom, and she will reveal important information about the future, so please stay with us as she delivers personal messages and so much more from Agartha to humanity itself. In this 3-part pivotal interview, Tamarinda will bring forward ancient knowledge once hidden from humanity, waiting for a specific time-space to be released. Join us as we discuss information regarding our future. The first time, those with pure heart hear the sacred message now in heaven. Those with an earnest heart. Without any further delay, we'd love to introduce Tamarinda Maassen and, of course, her translator, Oana Dembele, to our show. Welcome. Welcome, Tamarinda. Hello to everybody. Hello. And as we said before, this last part, Part 3, is about the future. So with your permission, we'd like to start asking some of these questions that basically affect everybody. Is that all right? Okay. Yes, everybody. Yes, of course. Yes, please. Okay. So, historically, our ancestors spoke about the future, but they always spoke about it in myths. They used myths to convey what would be happening. And one of the most significant myths concerns the stories associated with the wingmakers. Are you familiar with the wingmakers? And if so, can you tell us about them? Tamarinda. Cunosc pe wingmakers. Yes, she wants to say that she knows the wingmakers. Și spre norocul lor, mulți oameni de pe pământ îi cunosc. And for the unfortunate, a lot of people from Earth, they know the wingmakers. Wingmakers sunt niște ființe care trăiesc în viitorul apropiat. Wingmakers are beings that they live in the near future. Ei sunt niște conștiințe evoluate. They are evolved consciousnesses. Unii dintre ei sunt în patrula timpului. Some of them, they are into the time patrol. Societatea viitorului va ajunge în punctul în care diferențele între conștiințele umane sunt foarte mari. The society of the future will get to the point where the differences between the human consciousnesses are very big. Acolo nu mai există așa numita evoluție. And that so-called evolution does not exist anymore. Multe ființe, oameni din timpul actual au auzit de wingmaker. A lot of beings from this present time, they heard about wingmakers. Și încearcă să facă niște lucruri minunate. And they're trying to do wonderful things. Cu informațiile din viitor. With the information from the future. Pentru a face modificarea conștiinței umane. So they can do the modification into the human consciousness. Și este chiar o mare bucurie. And it is a great joy. Că s-au creat modalități de a împărtăși informațiile lor. That modalities were created where we can share their information.
Modul lor de a comunica informațiile sunt sonore și vizuale. Their way of communicating the information are using sound and visuals, adică muzică și imagini, meaning music and images, numite tablouri sau camere, chambers, where they called paintings or pictures, or also they called chambers. Cam astea sunt wingmakers. These are the wingmakers. And Tamarinda, you seem to know so much about the wingmakers themselves. Are you associated with them in some way, or how are you connected to them, if you are? Se pare că știi multe despre wingmakers, cum ești conectată cu ei, ce legătură ai cu ei. Facem parte din acea structură de patrul a timpului și fiecare își face treaba. She says that they belong to the same structure of the time control, and each one of them they are doing their mission, their job, their purpose. Lucrăm la același scop. They are working, both working for the same purpose. And I'd like to ask, well, first of all, it's true, it's correct that many have spoken about the wingmakers themselves and the prophecies associated with them. But I'd like to hear her perspective about the sort of messages and prophecies that the wingmakers left behind for humanity. Does she know any of any? Dar unde trebuie să știe că wingmakers au făcut profeții și au făcut predicții despre viitor și dacă poți să împărtășești ceva despre aceste profeții. Mesajele lor. În primul rând, mesajul lor este de a îmbunătăți ADN-ul. First of all, their message is to improve the DNA. De a corecta atitudinea transmisă în ADN. To correct the attitude that is transmitted, that has been transmitted through the DNA. Pentru că toată munca lor are legătură cu moștenirea conștiinței divine. Because all their work has to do with the heritage of the divine consciousness. Cam așa. I see. Thank you so much. And in the Wingmakers material, they also discuss sacred chambers. However, not much is known about these chambers themselves. Tamarinda, can you tell us about the true nature of the chambers, specifically 1 through 23, and their purpose? Dacă poți să povestești despre camerele 1 până la 23 și scopul lor. Sunt sigură că mulți cunosc tablourile sau camerele de la Wingmakers. She said that she is sure that a lot of people they know the chambers or the paintings from the Wingmakers. Ele sunt ca și culoare, o culoare vibrațională înaltă, predomină albastru. They are as color, they are a high vibrational color, and the most predominant color is blue. Toate camerele, toate tablourile camerelor, all the chambers or the paintings of the chambers conțin în structura culorilor exact ADN-ul Wingmakersilor. Include into the structures of the colors the right DNA of the Wingmakers. Cu alte cuvinte, picturile sunt pixate sau desenate din ADN-ul Wingmakersilor. Sunt vii. Basically, the paintings are painted in their structures with colors that they include the Wingmaker's DNA. The colors, they are alive, so the paintings are alive. Așa, privirea lor sau observarea lor, once you look at them, observing them, se impregnează în celulele nervoase ale creierului, makes this information to get impregnated into the nervous cells of the human și se transmite în ADN. And it's transmitted to the DNA. Totodată ei au și muzică. In the same time, they have music, they have sound. Muzica înseamnă vibrație. The music means vibration. Foarte multă lume ascultă muzica de la Wingmaker. A lot of
people listen to the music from the wind makers. Este muzică din viitor. It is music from the future. Ea intră în rezonanța câmpurilor fine. It gets into the resonance of the fine field, the aura into the auric field. Și modifică rezonanța corpurilor fine prin ADN. And modifies the resonance of the fine field, of the auric field by through DNA. Thank you so much. Tamarinda, this is Sandra Sabatini. I wondered if you would be willing to discuss what you know about Chamber 24. Da, sunt 24 de camere. There are 24 chambers. Fiecare cameră reprezintă genomul uman. Each chamber represents the human genome. Mai există o cameră a sufletului. There is a chamber, the chamber of the soul. Camera 23 și 24, the chambers number 23 and 24, reprezintă exact genomul căzut în celelalte 23 de perechi. Ale 22 de perechi. The 23 and 24 genome, they represent the two genomes that they collapse into the other 22 genome pairs of the DNA. Camera 23 și 24 sunt foarte importante. Chambers 23 and 24, they are very important. Camera 24 este însăși desăvârșirea critică, așa se numește. Chamber 24, it represents the Christic accomplishment itself. This is the way it's called. Ea se numește Hrim. It is called Hrim, like H-R-I-M. Este și o mandă foarte importantă la maestri. There also exists a very important mantra at the masters that the master knows. Hrim înseamnă Hrim, Christ. Hrim means Christ, adică umanitatea renăscută în mamă creație. Meaning humanity reborn in mother creation. Care reprezintă noul timp. That represents the new time. Mm-hmm. You know, we talk so much on Otherworld Global TV and our radio shows about the heart being the key, Tamarinda. Why is it so important for this time that humanity return to their hearts? S-a vorbit foarte mult și în media despre ascultați la calea inimii. De ce e atât de important ca acum să ne întoarcem la calea inimii? Pentru că este singura realitate adevărată. Because it is the only true reality. Ea este aceea care nu a fost trăită și trebuie trăită. It is the reality that hasn't been lived and it has to be lived now. Aventura umană a sufletului nu a fost trăită, a fost cea emoțională. The human adventure of the soul hasn't been lived, it was only emotional. Iar în aceste momente, and in this moment, foarte multe ființe suferă în suflet. A lot of beings, they suffer inside their soul. Suferă în suflet pentru că nu au trăit aventura sufletului, dorința sufletului. They suffer inside their soul because they haven't experienced, they haven't lived the adventure of the soul. The soul is suffering. Toți maestrii spun că cea mai importantă este calea inimii. All the masters, they say that the most important path is the path of the heart, of the soul. Care înseamnă bunătate, that means the kindness, bucurie, joy, fericire, happiness, iubire and love. Oamenii le-au trăit toate astea doar rațional și pe scurtă durată. People lived all this only with their rationality and in short time. Absolutely.
And speaking about the masters, our ancient ancestors understood the importance of the soul. So my question for Tamarinda would be, how can our present civilization adapt these ancient teachings, for example, the teachings of the Hyperboreans, to raise the consciousness of our planet? Cum se poate adapta acest învățături, de exemplu, străvechilor noștri, să luăm de exemplu a Hyperboreanilor în timpurile noastre prezente? Prin conștientizare, by acknowledging, prin renunțarea la toată imaginea emoțională, by giving up to the emotional image, la amintirea sufletului, by remembering the soul, la eliberarea de tot ceea ce ne produce durere, by releasing and let it go away everything that produces suffering. În general, înțelepciunea se acumulează în suflet. Generally, the wisdom accumulates into the soul. Întoarcerea la strămoși înseamnă întoarcerea la tot ceea ce se știa. Returning to the ancestors means to return to everything that was known. Înseamnă trezirea sufletului și cunoașterea sinelui. Means that, the awakening of the soul and knowing the spirit. Da. Se numește și apropierea de divinitate. It is also called getting close to the divinity. Ceea ce a trăit umanitatea a fost îndepărtarea de divinitate. What the humanity experienced, what the humanity lived, it was getting distance from the divinity. Cam asta ar fi întoarcerea la vechea înțelepciune hiperboreană. This would be the returning to the ancient wisdom of the Hyperboreans. Thank you so much. And I'd like to ask a question related to something, well, I should say a topic that we've been sort of touching upon in the last few interviews, part 1 and 2. In particular, in part 1, Tamarinda, you talked about the fact that humanity is headed towards the path of destruction. Can you elaborate on this topic? În partea 1 și 2 ai spus despre faptul că umanitatea se întoarce pe calea distrugerii. Dacă poți să vă spun un pic mai multe despre asta. Prima distrugere este distrugerea sufletului. The first destruction is destructing the soul. Oamenii care suferă în suflet devin agresivi. People that they suffer inside their soul, they become aggressive. Răutăcioși, mean, invidioși, envious, destructivi, destructive. Iar vibrația gândurilor lor distrug corpul acesta fizic minunat și inteligent. And the vibration of their thoughts destroys this wonderful and intelligent physical body. Fiecare care are gânduri destructive, each one that has destructive thoughts, se vor distruge pe ei înșiși, will destroy himself or herself și tot ceea ce este în jurul lor, and everything that is around these people that are destructive. În felul ăsta cresc numărul conflictelor. Like this, the number of conflicts will go up. Crimelor, of the crimes, a minciunii, of the lies, a furturilor, of stealing și a violării, and of raping. Mai mult crește frica. More than that, fear will increase. Direct proporțional cu agresivitatea. It will increase directly proportional to the aggressivity. I see. And Tamarinda basically has answered the first half of the next question I wanted to ask her about the current state of humanity. But the one thing I would like to know is what we can do about this. How can we get past the destruction and this chaos and basically evolve ourselves into beings of light? Cum putem să trecem de această cale a distrugerii, să nu mai fim așa și să evoluăm, să devenim ființe ale evoluate pe lumină? Ușor nu este. It is not easy.
Și nu este la îndemâna oricui să schimbe viața și realitatea. And it is not handed to anybody to change their life and their reality. Pentru că orice vibrație a gândurilor care se schimbă, care le schimbă, every vibration of the thoughts that they are changing, schimbă realitatea. Will change the reality. Consecvența fiecăruia de a nega gândurile negative sau de vibrație joasă. Being consequent of denying and chasing away the low vibrational thoughts, a fricilor, of the fears, a gândurilor limitate, of the limited thoughts, care nu se mulțumesc decât pe scurt timp. Thoughts that will just satisfy you for short time. Asta este cea mai mare piedică. These are the highest, the biggest obstacles for somebody who wants to change reality. De a schimba. To change reality. Ai nevoie de putere. You need strength and power. Ca să faci schimbarea, ține totul pe consecvența fiecărei ființe. To make the change, it has to do with the human being to be consequent. Tamarinda, this is Sandra Stravechii. I wanted to ask you a question. Not too many people have talked about this, and we are talking about the future. And a lot of people have heard about Montauk Project, the Montauk Horse. There's much been written about it in such books as the Montauk Project, which Preston Nichols talks about. With your permission, I'd like to discuss this marker in time and what is its significance. Dacă te vorbim despre viitor, foarte multe cărți s-au scris în cartea de Preston Nichols despre calul de la Montauk, în proiectul de la Montauk, așa că pot să vorbesc despre acest subiect. Să vorbesc despre proiect sau și despre proiect și despre cal? She's asking to speak about the project, the Montauk project, or to speak only about the horse, or either or. How about, let's go ahead and talk about what she feels that is important for humanity to hear in this time space. Aș dori să vorbesc despre ceea ce susțin că umanitatea are nevoie în acest timp și spațiu să audă. Atunci să vorbim despre spațiu. Then we're going to talk about space. În spațiul acesta găsim un timp care a fost creat prin proiectul Montauk. In this space we have a time that was created by the Montauk project, care a devenit proiectul Time Travel, that became the Time Travel project, plecând de la proiectul Philadelphia, care era proiectul de invizibilitate. Going from Philadelphia project, there was a project of invisibility. Cele două proiecte au creat o buclă a timpului și a spațiului. These two projects, they created a loop between a timpului și a spațiului. A loop of time and space. Din bucla asta se pot duce în trecut și în viitor. Through this loop, they can go into the past and into the future. Marcarea călătoriei în timp și spațiu s-a făcut cu un simbol. Marking the traveling, the journey into past and future, it was done by a time mark, by a symbol. Și a fost ales calul ca bornă, simbol pentru timp. And the horse was chosen as a time mark, the symbol for the time. De la un simbol la alt simbol era un program. From a symbol to another symbol, it was a program. Simbolul calului de la Montauk este un simbol care fixează viitorul. The symbol of the horse from Montauk, it is a symbol that marks the future. Okay. Asta e alegerea calului. This is the horse's choice.
I see. Can we discuss what was found on the stomach of the horse and what was written at the base of the horse that was seen by those who had visited this spot in the future? Tamarinda. Despre ce s-a găsit, ce s-a văzut pe stomacul pe boca calului și despre ce era scris pe cal, asta în urma celor spuse de cei care au fost trimiși în viitor. În primul rând, calul de care vorbim de la Montauk. Yeah, first of all, the horse they were talking about, the horse from Montauk, A fost observat undeva în anul 637. it was observed in the year of 6037, Într-un spațiu în care ființele nu au viitor. into a space where the beings have no future. El este dintr-un material asemănător cu aurul. The horse was from a material that was like gold. De fapt, este vorba de o vibrație a aurului de frecvență înaltă. Actually, it was about a vibration of gold, a high frequency. El este ca un dispozitiv. It is like a device. Este un dispozitiv care are în el programe It is a device that has inside that includes programs. care sunt legate la rețeaua morfogenetică a Pământului. Programs that they are connected to the morphogenetic network of the Earth. La bază, la soclu, At its base există un computer exists a computer care și el este conectat la program. that is also connected to the program. Așa zisul ceas de pe stomac este un ceas care merge invers. The so-called Măsoară timpul înapoi. watch from the stomach of the horse. It is a watch that counts the time backwards. Este de asemenea un program, ceasul, Este un ceas care Okay. se rotește, It's just a măsoară watch. timpul înapoi. That measures the time backwards. That's about it. Tamarinda, thank you so much for answering that question. You're answering all the questions that many people have had for years, but they've never been able to receive it from a pure source. And thank you so much for explaining it. One of the questions I would like to ask you is, why is the remembrance of our origins so critical at this point in our evolution? ce este realizarea trecutul nostru, a originii noastre atât de importantă pentru evoluția noastră. Foarte important. Da? It is very important. Reamintirea înseamnă sursa. Remembering means the source. Înseamnă aducerea aminte a sinelui fiecăruia, a sinelui nostru. Means the remembering of each one's self, A cine ourself, suntem noi de fapt. of what we really are. Am ales noi aceste momente de schimbare. We chose this moment of change. Toate ființele care sunt acum născute pentru acest moment sunt ca să cunoască schimbarea. All the beings that they are born now for this moment, they are born so they can know the change. Este momentul reasamblării conștiinței umane. It is the moment of the reassembling of the human consciousness. Este reintegrarea sau integrarea, cunoașterea și înțelepciunea experienței umane în conștiința universală. It is the integration, the reintegration of the human experience into the universal Conștiința universală. in the universal consciousness. Reprezintă o mare victorie. It represents a very, very huge victory.
Hey there, everybody. This is Mr. Sabatini. And I'm Natalie Sabatini. And we just want you to know that we just took a quick break to allow our international guest a chance for a beverage. We always do this on Otherworld Global TV. It's a tradition that we also do on our radio show as well. This portion of this video completely edited out for a professional viewer experience. So also, too, we want to thank you for all the wonderful questions that you guys have submitted that we'll be asking once you return. We always want you to know how much we appreciate you all for tuning in. We know you have a choice in alternative media, and we want to thank you for tuning in today to this very special interview with Tamarinda Maassen. This is an exclusive here on Otherworld Global TV. She's been so wonderful to us, very, very gracious, giving us permission for a 3-part series with her. And looks like we're getting ready to come back. Yes. All right. Very good. Okay. And we're going to continue in 5, 4, 3, 2, 1. No. Welcome, Oana. Hello. Good to see you back. Yes. It's good to have you back with us. We just took a quick break here on Otherworld Global TV, and we wanted to get back into some questions. Go ahead, Natalie. Okay, so going back to the wingmakers, Tamarinda, they talk about the sovereign integral. Sorry about that. How is the expansion of consciousness related to the expansion of one's, how would you say, sovereignty, to their freedom? Ok. Eu și vorbesc despre suveranitate integrală, fundamentală. Da. Și cu expansiunea conștiinței umane și care e legătura între expansiunea conștiinței umane și expresia suveranității unei persoane, libertatea. Suveranitatea are legătură cu adevărul. The sovereignty being sovereign has to do with a person's freedom. Într-o realitate în care oamenilor sau unei persoane se impun reguli, into a reality where the people are imposed with rules and laws, limitări, limitations, nu există suveranitate. it does not exist sovereignty. Eliberarea conștiinței umane The human consciousness liberation de limitările impuse, from the imposed limitations de educația socială, by the social education, eliberarea de conștiința comună, the liberation from the common consciousness, astea duc la prima etapă de eliberare. this will lead to the first stage of liberation. Suveranitatea, independența The sovereignty, the independency, și libertatea unei persoane and the freedom of a person se produce atunci când nu mai are nimic de apărat. it is produced when that person has nothing to defend anymore. Adică această realitate nu se mai regăsește în viața de zi cu zi. Meaning that this reality is not found anymore into every day life. Este o realitate creată limitată, It is a reality that is created to be limited, falsă, false. este o realitate în care nu mai vom fi nevoiți să emitem păreri sau să ascultăm părerile cuiva. It is a reality where we won't be forced to listen to people's opinion or where we don't have to emit our opinion. Orice legătură emoțională în realitatea iluzorie ne ține în realitatea iluzorie. Legătură emoțională. Any emotional connection cu realitatea with the emotional reality, with the illusory reality, ne ține. will keep us into an illusory reality. Sorry. Thank you, Tamarinda. This is Sandra. You know, throughout history, there have been those who have tried to control humanity's history, trying to hide such sacred knowledge. However, the ancient ones
those beings, those creator beings, had foresaw this. And they did actions to protect this information and sealed it into Hall of Records. Tamarinda, can you tell us about the force field which protects the Hall of Records under the Romanian Sphinx? Tamarinda. De-a lungul istoriei, străbunii au putut să vadă că va fi nevoie să protejeze istoria reală a umanității și dacă poți să vorbești despre scutul de forță creat în jurul Sfințului în România. Sunt de acord că istoria a fost creată fals. She agrees that the history was created in a false way. Pentru a avea o realitate falsă. So to have a false reality. În care se poate manipula. In which it can be manipulated. Adevărata istoria Pământului și a Universului, the true history of the Earth and of the universe, este păstrată în alte realități. It is kept into other realities. Acolo unde nu poate fi manipulată sau folosită. In realities where it cannot be manipulated or it cannot be used. Biblioteca holografică de sub Sphinx, the holographic library from underneath the Sphinx, este o bibliotecă vie. It is a live library. Este așezată acolo pentru momentul în care umanitatea va reveni pe calea reală. It is placed there for the moment when the humanity will get on the right path, the true path. Pentru a putea pune bazele unei noi realități. In order to create the basics and the basis for a new reality. Pentru viitor. For the future. Așa numitul scut este un scut energetic. The so-called shield, it is an energetic shield. Este ca și cum ar fi trecerea în altă realitate. It is like it is the passing to another reality. Este un zid energetic. It is an energetic wall. I see. Like the force field, there are many ancient technologies that are found inside the Sphinx. In various places in Romania, can you tell us about the technologies and their purpose, Tamarinda? La fel ca și scuturile foarte din jurul Sfințului, mai sunt și altele de-a lungul României, în România. Dacă poți să ne poți spui mai multe despre aceste scuturi și despre tehnologiile care sunt pentru a crea aceste scuturi și care e scopul lor. Tehnologiile care se găsesc sub Sphinx. The technologies that are found underneath the Sphinx sau în alte locuri or in other places se numesc tehnologii de conștiință. They are called technologies of consciousness. Ele sunt reflexiile unei conștiințe creatoare. They are the reflections of a creative consciousness. Ele chiar funcționează doar atunci când sunt legate la o vibrație de conștiință. They function, they operate only when they are connected mai înaltă, a higher consciousness. Cristică. To a Christed consciousness. De exemplu, dacă cineva nu a ajuns la conștiința cristică sau la nivelul minții cristice, for example, if someone didn't get to the Christic consciousness, și a folosit doar conștientul sau rațiunea, and that person used only the conscious part or the rational mind, chiar dacă ajunge acolo, tehnologia nu funcționează pentru el. Even if that person gets there, the technology will not work for that person. Nu fac conexiune. They will not connect. They will not make a connection. Acolo merg doar ființe
potrivite ca și vibrații de conștiință. So over there will go only persons that they are matching in vibration. They have the right vibration. Thank you so much, Tamarinda. You're revealing so much information, and I just can't believe you're here with us today. And our viewers are so excited, and they have so many questions for you. And if it's all right with you, I'd like to start asking some of these questions, Tamarinda. Please. Okay. So one of these questions is by Gary Fleck from the U.S. He wants to know, will this hollow earth information be revealed to the masses soon? Many of us fervently hope so. Dacă aceste informații din pământul interior vor fi relevate maselor cât de curând, eu sper că vor fi. Bineînțeles. Of course, deja mare parte din informațiile din interiorul Pământului au parvenit pe Pământ. A big part of the information from inner earth came above the earth. Dar pe măsura conștiinței oamenilor. But this is directly proportional with the people's mind. Ele au fost furnizate prin universități, they have been provided through university, în medicină, through medicine, chiar și la guvernare, even into the government. Ele continuă să vină. The information continues to come. Dar pe măsură ce mintea umană de acum le poate procesa. But as this will come as much as the human mind can process. I see. And Gary Fleck also asks, why are the controllers not stopped by the hollow earth folk or the wingmakers? De ce cei care controlează această realitate nu sunt opriți de cei din interiorul Pământului sau de către wingmakers? Foarte simplu. Very simple. Pentru că nimeni nu se amestecă într-o realitate dacă nu este din realitatea aceea. Because nobody will interfere into a reality that they are not from. Nu se poate face o intervenție majoră să se schimbe o realitate, ea trebuie să-și aibă cursul ei. It cannot be a major change so that reality will change. That reality has to have its course. Ea însăși. And the reality has to change by itself. Aici se oferă ajutorul, se dă se oferă ajutorul. This field is where the help is provided. Wingmakers au trimis ajutoare and the wingmakers funcționează. Also send help and it works. Și cei din interiorul Pământului au trimis ajutoare. And the inner earth inhabitants send the help. Și se observă că există o tehnologie mai modernă, să zicem așa. And this thing can be noticed because it exists already a new and modern technology. Și telefonul cât de repede a avansat? Oare de unde? And the telephone and the cell phone, how come that it developed so fast? Where from? Deci ajutor există. So help exists already. Absolutely. And we have here a comment, not really so much of a question, but from Cameron Hisley from Cincinnati, Ohio, who says, I think everyone is getting caught up in what we call time, and in doing so, you are trying to make things fit into what we think they should be, rather than accepting them for what they are. If there is a timeline, it would not be as we think it should be. What do you think about that, Tamarinda? Okay, let me translate it. Toată lumea este prins în noțiunea de timp și noi credem că este așa, dar de fapt nu este așa. Can you repeat the last part of the question, or maybe I can see it? Okay, I got it on the chat room. Okay, it's about, I'm sorry. Despre noțiunea de timp, că suntem prinși noțiunea de timp și nu prea ne dăm seama. Ne dăm seama. Ne dăm seama că suntem prinși. About being caught up into this notion of time.
Tocmai pentru că în fiecare zi ne uităm că nu avem timp. Because every time we are complaining that we don't have time. Nu ne mai ajunge timpul sau trece timpul foarte greu. The time is not enough anymore or the time passes so fast. Așa că în conștiința noastră noțiunea de timp există și folosim fiecare după cum înțelege timpul. So in our consciousness, the notion, the term of time exists and we use it as we need it. As we need it to use it. Okay, so let me read the question again, the comment again to make sure I cover. Toată lumea este prins în ceea ce ne inițiem și făcând asta noi încercăm să facem lucrurile să se potrivească în ceea ce noi gândim că ar trebui să fie, decât să le acceptăm așa după cum sunt ele. Dacă există o limită de timp, nu este așa cum credem noi. Oricum cred că va primi Cameron răspuns în seara asta. Tamarinda thinks that Cameron will get his answer tonight anyway. A complete answer. There will be more with what he is expecting. There you go, Cameron. Wonderful. And Hugo Donadelo from Buenos Aires asks, are we supposed to meet our galactic family? Hold on one second, the question jumped really quickly. What was that question? Our galactic family before meeting our inner Earth cousins. Is there a time frame that we can know between I guess he means these two huge events? Ok, noi supunem să o să întâlnim familia noastră galactică înainte să ne întâlnim verișorii din pământul interior. Să ne răspundem la întrebarea asta, după aia mai este întrebare. Da. Noi putem să întâlnim cu cei care suntem mai legați pe cei care așteptăm primii. We can meet up with those beings that we are more connected to and the ones that we are waiting for more, that we are longing for. Dacă așteptăm pe cei din familia galactică vor veni ei, dacă așteptăm pe ceilalți vor veni ceilalți. If we are waiting for those from the galactic family, they will come first, but if we are waiting for the inner Earth cousins, as Hugo says, da, they will come first. Eu cred că Hugo vrea să-și cunoască verișorii. Tamarindă says that she considers that Hugo, he wants to meet his cousins. The last part of the question, există un timp când noi vom ști când noi vom ști aceste două evenimente și între aceste două evenimente, că dacă apar primii, când vor apărea ceilalți? O dată exact nu există. There is not a time frame, an exact time frame. Ca să poți să faci o conexiune cu ființele care sunt apropiate ca ADN, to make a connection, in order to make a connection with the beings that are more close to you as from the DNA point of view, îți schimbi ADN-ul mai repede și poți să-l întâlnești mâine. You change your DNA faster and you can meet them up tomorrow. La nivel mai mare, on a higher level, toți oamenii își pot întâlni rudele, all the beings, de ADN, all the people they can meet their relatives, their DNA relatives, pe măsură ce și ei îmbunătățesc ADN-ul. Once they improve, they start improving their DNA. Oricum, după 2020 vor veni cei din interiorul Pământului și o să dea mâna cu rundele lor. Anyway, after 2020, the inner Earth inhabitants will come and they will shake hands with those from above the Earth. Thank you so much for answering that question, which is basically connected to another question that we have here, and it's about the ancient Mayans. The ancient Mayans perceived 2012 as signifying the end of time. What actually happened on December 21st, 2012, Tamarinda? Și anul ce a perceput data de 21 decembrie 2012 ca sfârșitul timpului. Ce a semnificat, de fapt, anul 2012?
în decembrie 2012, In December 2012, noțiunea de timp, așa cum o știm noi, nu mai există. the term of time as we know it, it does not exist anymore. S-a făcut trecerea de la, așa zisul 3D spre 4D. The passing, Dimensiuni. the passing from 3D towards 4D, towards the 4 dimensions was done. Practic suntem acum într-o zonă de realegere. Basically, we are in an area, into a zone of re-choice. Adică zona în care în a patra dimensiune există 7 lumi. Meaning that we are in the zone in the 4D where exist 7 words. Adică 7 nivele de conștiință. Meaning 7 levels of consciousness. Și fiecare se atașează de realitatea a cărui frecvență corespunde conștiința lui. And everybody gets attached to the level of consciousness that his reality corresponds. Și se face trecerea în a cincea dimensiune la fiecare minte sau conștiință corespondentă. And the passing towards the 5th dimension is done. Conștiința corespondentă a vibrațiilor. Okay, in the same the way they access the oh my god, I'm going blank. I'm sorry. În funcție de conștiința lui. Up to that person's consciousness. I'm sorry. Multă conștiință. I have a lot of consciousness. Okay. Okay, thank you so much. So, if I understand correctly, time ended in 2012. So what does this mean for humanity and our collective future together? După cât înțelege, timpul s-a sfârșit în 2012. Și ce înseamnă asta pentru noi și pentru viitorul nostru colectiv? Deci timpul și conștiința de 3D înseamnă personalitate. The time and the 3D consciousness means the personality. Personalitatea înseamnă o conștiință limitată. The personality represents an unlimited consciousness. Toți cei care au trecut în conștiință de nivel 4, everybody, all those that they pass towards a 4D consciousness, evoluția în sine, the evolution itself, îi provoacă să renunțe la personalitatea lor. Provokes them to give up to their personality. Personalitatea este creată de mediul înconjurător, the personality is created by the environment, de educație, by the education, începând din copilărie, beginning with the childhood, și până când hotărăsc să renunțe la ea. Until the time that people decide to give up on a personality. Practic, evoluția de conștiință la nivel 4 se numește spațiul dintre liniile paralele de conștiință. Basically, the evolution of the consciousness at the fourth level of the 4D is called the evolution between the parallel line of the consciousness. Între liniile paralele de conștiință este haos. Between the parallel lines of the consciousness, there is chaos. Fiecare face o alegere. Să fie ca în trecut sau să fie cum n-a fost niciodată. Everybody makes a choice, either to be into the past and to be how he has been, or to be like he has never been. Adică să fie o ființă nouă. Meaning to be a brand new being. I see. A question I feel that is really appropriate for this time and where we are going for the future is this, Tamarinda. You know, in ancient myth and from various cultures speak about major global changes which will occur in the future
Also, too, there have been those from the future that have brought this information back to humanity and have said there are going to be major global changes. What can you tell us, Tamarinda, about these changes, why these changes will occur, and how these things in our society, are they going to change? What's going to happen, Tamarinda? Apoi de asemenea și informații din viitor că vor veni, vor avea loc niște schimbări globale majore. Și ce putem să le spui despre aceste schimbări și cum vor afecta societatea, sistemul și pe noi toți. Schimbările naturale, The natural changes ale Pământului, of the earth, ele sunt sub forma transformării elementelor. they take place under the form of the element transformation. Pe Pământ se cunosc 5 elemente. On the earth, there are known 5 elements. Ele nu sunt în armonie și vor fi puse în armonie. They are not in harmony now, and they will be placed in harmony. Pământul are un câmp auric. Da? The earth has an auric field also. Pământul are 7 chakre The earth has 7 chakras, și are și 5 găuri, and it also has 5 holes. ceea ce înseamnă că 5 găuri și 7 chakre, 5 găuri care reprezintă elementele, Meaning that 7 holes and 7 chakras with the 5 holes representing the elements, reprezintă cele 13 universuri all these, they represent the 13 universes care se vor pune în armonie. that they will be replaced in harmony. Dacă se pun în armonie, ele nu vor produce o schimbare majoră. If they will be placed in harmony, they will not produce a major change. Vor produce doar o schimbare la nivel natural. They will produce a change only at the natural level. Se va naște pământul nou, cum se zice. The new earth will be born, for to say. Locurile care sunt cu ape, The places that they are with water now, va fi pământ nou, it would be with earth, with new earth, iar pământul care este va fi acoperit de apă. and the earth that exists now, it will be covered with water. Ceea ce înseamnă că programul sau softul That means that the program care a fost până acum s-a încheiat. or the software that has been so far, it will be over. It's over. Schimbarea naturii ne provoacă și pe noi oamenii The change of nature will provoke us, the humans, să ne schimbăm odată cu el, to change with the earth, să ne punem și noi în armonie elementele și realitățile sau chakrele. to put in harmony our realities or our chakras, Și vom trece împreună. Cei care aleg să treacă împreună cu natura în schimbare vor ajunge de muritori. and we will pass through this together with the nature, and those who will choose to go with the nature, they will become immortal. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. You know, there are many sacred sites around the world, Tamarinda. But there are, and I'm going to ask you if we can talk about this, 7 key sacred sites. If you could, what do these sacred sites have to do with the planet and humanity's future, Tamarinda? Să știe că la noi în lume nu există 7 tipuri chakre. Ce poți să spui despre aceste tipuri chakre și ce legătură au și cum vor afecta umanitatea? Da, uite, se leagă de răspunsul dinainte. She says that it is connected to the answer from before, from the previous answer. Fiecare loc sacru Each sacred place corespunde cu o chakra. corresponds with a chakra. Ele sunt foarte bine așezate pe pământ They are very well placed on the earth,
Ele sunt legate la rețeaua morfogenetică a Pământului. They are connected to the morphogenetic network of the Earth. Și ține Pământul pe orbită. And they keep the Earth on its orbit. Și este foarte important, and it is very important, ca multă lume să se conecteze în funcție de fiecare unde este atras. It is very important that everybody should connect depending on where that person is attracted. La locul sacru la care se gândește, să fie atras acolo. To connect and to be attracted to the sacred place where that person is thinking of. Fiecare loc sacru are cel puțin o piramidă. Each sacred place has at least one pyramid care reprezintă conștiința supremă, that represents the supreme consciousness. Și fiecare unde se simte atras, de acolo va primi armonizare. And everybody, depending on the place that the person is feeling attracted to, he or she will receive energy, and that person will get harmonized. Dar cred că mulți oameni vor fi atrași de toate șapte. But Tamarinda thinks that a lot of people would get attracted to all 7 of them. I would agree, Tamarinda. I agree, and it has to do a lot with the DNA too. All right, Natalie, you have a couple questions? Absolutely. Tamarinda, the masters always speak about light and dark, yin and yang, death and resurrection or rebirth. Is humanity currently going through a similar cycle of death and rebirth? Mai și totdeauna au vorbit despre alb și negru, yin și yang, bine și rău, și destructiv și bun. Și dacă umanitatea trece acum prin același ciclu similar de moarte și renaștere. Este un ciclu și mai deosebit. It is a more special cycle. Pentru că, așa cum spuneam, because as she said before, cele 13 realități, those 13 realities, duc și conduc universul la energiile complementare. They take and they lead the universe to the complementary energy. Așa cum sunt variatura. So as the gammas on the piano are, sunt 7 note albe, there are 7 white notes și 5 note negre, ele sunt diezii. And the 5 black notes. The black notes are the diezes. Deci renașterea ar fi să fie în armonie. So the reborn will be to place this in harmony. Cele 5 note negre, those 5 black notes, care reprezintă elementele, cum am spus, cele 5 găuri, the 5 notes that represent the 5 holes, the 5 elements, iar notele albe sunt chakrele. And the white notes represent the chakras. Atunci când vibrația noastră sună ca o gamă, when our vibration sounds like a gamma, se produce schimbarea în viitor. The change into the future will produce. Despre bine și negru, nu mai înțeleg, 24. Și că dacă umanitatea trece acum în același ciclu similar al morții și al renașterii. Da. Deci ceea ce înseamnă yin și yang, alb și negru, what it means yin and yang and white and black, se așează în armonie, will be placed in harmony, și vor cânta împreună, and they will sing together, renașterea, the rebirth umanității, of the humanity. Beautiful. And I'd like to ask her, from what she has said, it would appear to me that we're, at least the people that are harmonizing themselves with nature, are headed towards a golden age. Are those people headed towards a golden age? Tamarinda. Lumea se îndreaptă către era de aur. Epoca de aur. Epoca de aur, dacă de adevăr ne îndreptăm către epoca de aur.
Ce înseamnă aur, vibrație, înseamnă paradis. Ne îndreptăm spre epoca paradisului. What the gold means, it means paradise, and that meaning that we are going towards the golden age. Dar și epoca asta depinde de o alegere. But this age, this golden age, depends on a choice. Unele ființe vor alege să meargă către epoca de aur. Some beings will decide, will choose to go towards the golden age, renunțând de bunăvoie la tot trecutul lor, giving up to their past willingly. Iar alte ființe sau celelalte ființe sau unele ființe, and other beings or the other beings, fac cealaltă alegere să nu renunțe, will make the other choice not to give up, da? Și vor rămâne într-un ciclu evolutiv același al durerii și suferinței, and they will remain into an evolutionary cycle of the suffering, și vor alege altă dată. The same cycle that they have been, and they will also choose another time when they will make the right decision. Oricum, un ciclu, toată lumea durează 28.000 de ani, aproximativ. Anyway, a cycle, as everybody knows, lasts up to 28,000 years. Da, ce mai înseamnă 28.000 de ani de suferință și durere? Meaning another 28,000 years of suffering and pain. Sorry. Tamarinda, many people have asked us before, how do we change our reality if we're being controlled by others, by secret governments, by certain groups with agendas, with negative agendas? What do we tell them? What is your advice to them about how to change their reality and make it positive? Toată lumea vorbește despre această schimbare, cum putem să facem schimbarea, când suntem așa de controlat, să poate umanitatea să facă această schimbare? Da. Umanitatea poate să facă schimbarea. Yes, the humanity can make the change. Doar ea are puterea să facă schimbarea. Only humanity has the power to make the change. Numai că puterea și folosesc oamenii predominant acum la a nu alege. Only that the humans, they use this power that they have in what is the predominant for them, and this predominant thing is not to make the change. Dacă oamenii ar înclina balanța, if the people will just switch the balance, de a fi predominant cu schimbarea lor în viitor, and to be predominantly with their change into the future, atunci s-ar schimba și modul de conducere. That will lead. That means that the way of ruling will be changed. Cum se spune, fiecare țară are conducătorul care îl merită. The way it's said that each country has the leader that deserves. Ow! Thank you. Tamarinda, I'd like to ask you, the existence of creator beings and destructive beings has been pretty well documented throughout history. How do you perceive the concept of creators and destroyers? Creatorile, cultul creatorii și cum fie acolo documentate de-a lungul istoriei. Cum percepi tu conceptul ăsta de destructiv și creator? Pentru că toate ființele sunt creatoare. All the beings are creators. Toate creează ceva. All of them, they create something. Unele creează distrugerea, some of them they create destruction, și alții conștiința înaltă. And others they create the high consciousness. Pentru că energia și mișcarea ei în conștiință este neutră. Because the energy and its motion into the consciousness is neutral. Deci fiecare construiește ceea ce vrea și ceea ce poate. So everybody builds what he wants and what he can. Dacă societatea este destructivă, înseamnă că predominant oamenii își folosesc energia și mișcarea ei în zona destructivă.
If the society is destructive, that means that the people would use their energy and the motion of the energy into the destruction. And the predominant attitude is destruction. Thank you. So this leads me to the next question, Tamarinda. What sort of choices or decisions will our current generations have to make in the future? Ce fel de decizii și ce alegeri ar trebui să facă societatea de astăzi pentru viitor? Cea mai importantă decizie, The most important decision este aceea de a-și proteja viața. is that of protecting his own life. Pentru că ea este cadoul sacru. Because life represents the sacred gift. Ea este eternă. The life is eternal. Copiii trebuie protejați de limitarea The children societății, need to be protected by the limitation of the society. care este impusă asupra conștiinței. Has to be protected from the limitation of the society that is imposed to the consciousness. Ei trebuie să fie învățați să trăiască din nou viața la nivel de suflet. They have to be taught to live again their life by their soul, în acord cu natura, in accordance and in harmony with the nature, să respecte natura, to respect nature, să-i cunoască semnele, to know the signs of nature, să-i cunoască avantajele. to know her advantages. Asta ar fi viitorul și decizia cea mai importantă This would be the future and the most important choice, și urgentă. and the most urgent one. Okay, thank you. Tamarinda, this is Sandra Sabatini. I have a question about how will people in the future interact with time technologies? Cum vor interacționa oamenii în viitor cu tehnologiile în timp? În viitor, cum vor interacționa în timp? Cu călătorile în Cu timp, tehnologiile în viitor. Tehnologiile de timp. deci e vorba de tehnologiile de timp, da? So it's about time technology. De călătorie în timp. Acum. Time About travel. time travel. Da. Ele există deja, toate tehnologiile de timp. All these time technologies exist already, Și se vor mai construi. and they will also be built more. Deja mulți oameni au călătorit în timp A lot of people, they already traveled in time, și au venit cu informații foarte importante and they came back with very important information care modifică prezentul. that modifies the present. Undeva 2050, 2060, așa, Somewhere in 2050, 2040, 2060, vor fi călătorii în timp pentru vindecarea bolilor. there will be time traveling for healing the diseases, Pentru că sunt foarte mulți oameni care poartă cu ei bolile de 10.000 de generații. because there are a lot of people that they carry with them diseases from 10 generations, Și deja ele se folosesc în viitor și se vor folosi foarte mult. and they are already used in the future, these technologies, and they will be used even more Pentru că nu mai există timp. because there is no more time. Tamarinda, that opens up the question, and I have to ask you this. What technologies will we see from the future? Ce tehnologii vor vedea în viitor? Unde vor fi? Ce să așteptăm? Ce tehnologii să așteptăm din viitor? Păi, vor fi tehnologii industriale total computerizate, There will also be technologies, industrial technologies, that they will be completely computerized,
tehnologii medicale performante de înlocuirea organelor, very performant medical technologies that they will be replacing the organs. așa o numită tehnologie asemănătoare cu clonarea, It's a technology that is similar to clonation. mașinile și aparatele de zbor cu care vor călători oamenii vor fi pe principiu de antigravitație. The machines and the devices that people they will be traveling, they will be based on anti-gravity. Ele există și acum, dar nu sunt pentru toată lumea. They exist today also, but they are not for everybody to use. Electricitatea și căldura se va produce pe bază de pramă. The electricity and the heating will be produced based on prana. Computerele vor fi holografice. The computers will be holographic. Televiziunile vor avea ca bază de informații doar cultura. The television will have as a base for the shows just culture. Cultură înseamnă înțelepciune. Culture means wisdom. Iar după ce se învață înțelepciunea, se va trece la tehnologie. And only after the wisdom will be taught and learned, it will be go to technology. Thank you so much. That's all for now. Thank you, Tamarinda. Thank you. Thank you. So, Tamarinda, bringing the question back to technology, what technologies will you and Shantidus bring forward to help humanity in the future? Ce tehnologie vei aduce cu Shantidus pentru a ajuta umanitatea? Da, deja folosesc o tehnologie vibrațională. She is already using vibrational technology. O aparatură care emite cu exactitate range-ul pe care se lucrează. Devices that they emit very exactly the range that it is working with. Adică frecvența care lipsește corpului fizic sau câmpului auric. Meaning the frequency that is missing into the auric field of the person. Mai sunt aparate de sincronizare a emisferilor cerebrale. There also exist devices for synchronizing both hemispheres. Pentru deblocarea nodurilor Hammer. To unblock the Hammer nodes, blocks provocate de mari emoții. That they are produced by very huge emotions. Astea le au doar oamenii din 3D. These devices they exist. People from 3D they have it. Pentru că la ei se descarcă o energie electrică în creier foarte mare din cauza emoțiilor. Because they get a lot of huge quantity of energy gets downloaded into their brain because of the emotions. Aparate care curăță corpul de insecticide, de chimicale, de hormoni. Also devices that they clean up the body from insecticides and hormoni din alimente, the hormones from the food, de mucegaiuri, from fungus. Da, știați că oamenii au mucegaiuri? Did you know that people have mold? Da, au foarte multe. They have a lot of mold. Și acolo se depun și trăiesc microorganisme patogene care îi mănâncă pe oameni de vii. And a lot of pathogenic microorganisms they get inside the people's body and they are eating the people alive. We understand. And thank you so much for sharing that information because it's obviously technology that is very relevant to the future and it's very exciting. It's relevant for now and into the future. Yes, absolutely. We understand that the beings of Agartha have messages for humanity. We want to know what they would like to share with us today, Tamarinda. Înțeleg că cei din Agartha au mesaje pentru noi oameni și care ar fi acele mesaje dacă poți să le împărtășești cu seara asta. Cei din Agartha își fac griji pentru oamenii deasupra pământului.
Those from Agartha, they worry about the people from above. Ei au încercat să, de mult, împărtășesc cunoștințele lor. From a long time, they have been trying to share their knowledge, tehnologii de industrie, de medicină, their industrial technologies and their medical technology. Și toate astea s-au făcut în acord cu Federația Intergalactică. And all of these, they have been done in agreement with the Galactic Federation. Mesajul celor din Agartha este că vor veni în curând. The message from those from Agartha is that they will come soon pentru a fi alături de fraților, so they can be close to their brothers, să treacă peste marile schimbări ale naturii, so they can pass over the big changes of the nature, să le sprijine conștiința de a înțelege schimbarea care se produce. They will come here to support the consciousness of the humans so they will understand the changes that they are producing. Ajutorul lor este dat total. Their help is offered completely. Ei așteaptă momentul în care să fie acceptat și suportat de pământeni. They are waiting for the moment when the people from Earth will accept them and will be able to support them, like to stand them, because we still cannot be next to a 5D person. Să zicem că undeva în jurul anului 2020 vor ajunge pe pământ. Let's say that somewhere around 2020 they will arrive on Earth, a lot of people from Agartha. Thank you. Thank you, Tamarinda. In closing, because we are at the end of our show, I'd like to turn over the floor to you, Tamarinda, to give your final closing thoughts and your personal message to humanity as the ambassador to Agartha. Tamarinda. Părinților să se feriți microfonul la mine ca să creați mesajul tău ca ambasador al Agarthei oamenilor, la tuturor celor care sunt prezenți. She thanks you. She thanked you. She said thank you. Vreau să spun că pământul va mai exista și în viitor. She just wants to say that the earth will exist into the future also. Oamenilor nu ar trebui să le fie frică de schimbare. People should not be afraid of the change. Se va schimba doar civilizația. Only the civilization will be changed. Toate lucrurile care nu funcționează, all the things that they don't work anymore will change. Se vor schimba toate lucrurile care produc durere și suferință. All the things that they produce pain and suffering will change. Toate ființele vor fi nemuritoare. All the beings will be immortal. Asta înseamnă că vor cunoaște universul. That means that they will get to know the universe. Și vor înțelege că ceea ce au experimentat până acum, and they will understand that whatever they have experienced so far este cea mai mare moștenire pentru univers. Is the biggest inheritance for the universe. Vor înțelege că în alte colțuri ale universului sunt ființe care nu cunosc emoțiile. They will understand that in other corners of the universe there are beings that they don't understand what the emotions are. Și pentru ei, oamenii care reprezintă Dumnezeu în materie, and for them, the humans that they represent God manifested in matter, reprezintă puterea care pentru ei le-a făcut cadoul cunoașterii emoțiilor. The humans for them represent the gift that has been done to them in order to know what the emotions are. Puterea unor ființe de a face cunoscută cea mai joasă frecvență a conștiinței. The power of the beings that they could make known the lowest part of the consciousness, they made this known, este foarte respectată în tot universul de toate ființele. It is very respected in the entire universe by the whole being. Tot universul știe că ființa numită om
The entire universe knows that the being called the human este extraordinară, it is extraordinary, este foarte puternică, it is very powerful, este foarte creatoare it is very creative, și tot universul and the whole universe se bazează pe experiența lui în locul cel mai îndepărtat de creație. is based upon the human experience even in the most far corner of the universe. Pământul reprezintă oglinda paradisului. The earth represents the mirror of the paradise. Este locul care e lumea 13. It is the place where exists the world 13, the 13 worlds. Este lumea în care este Dumnezeu aproape și Dumnezeu departe. It is the world where exists the God that is close and the God that is very distant. Tot universul așteaptă ca oamenii să răslească și să se bucure de moștenirea lor. The entire universe waits that the humans will get the chance to go through this, and the humans will be able to enjoy their inheritance. Nici o ființă umană No human being nu merită să fie subjugată. does not deserve to be subjugated, to be controlled. Cei care subjugă ființa umană Those who oppress the human being, se bucură they are enjoying de a avea în conducere cea mai mare forță a universului. to have under their suppression, under their control, the most powerful being in this universe. Speranța mea este că toți oamenii Her hope is that the whole being, își vor aminti cât de curând cine sunt, all humans will remember who they are pretty soon, ce sunt what they are, și pentru ce sunt aici. and what are they here for. Din partea mea, tot efortul ca să pot să ajut oamenii să-și amintească ce ființe minunate sunt. From her part, she will give all her efforts so the people will be able to remember what incredible beings they are. Și toți cei care m-au ascultat le mulțumesc și aștept să-i văd și personal. And all those that have been listening so far, she wants to say thanks to them, and she just can't wait to see them face to face. Au din partea mea tot respectul They have from her part all the respect pentru aventura dureroasă la care au rezistat for the painful adventure that they resisted so far, și sunt aici ca să-i ajut să iese din suferință și durere. and she is here for them so they can step out from the pain and suffering. Le mulțumesc încă o dată. She wants to thank them again. Thank you, Tamarinda. Thank you, Tamarinda. You know, in closing, both Natalie and I would like to thank you so much, Tamarinda, for this opportunity. And you, Luana. She thanks also, and I thank you very much. I feel very honored to be here and to speak the voice of Agartha through my voice. It hasn't been easy, but I feel very honored. Well, we all, on behalf of all of us and our viewers around the world, we're very grateful to you for coming forward and sharing with your message for humanity at this time. This is a critical time space that we're in. And this message that Tamarinda has delivered today is very weighing for this time and for the future. We invite you all to listen to part 1 and to part 2 of this 3-part series with Tamarinda Maassen. You're going to be seeing a lot from Romania in the future, starting now and over the next few years. We also invite you to learn more about Tamarinda at her website. She's also on Facebook. You can connect with her there. Also, too, we have a wonderful collaboration that we've started with Tamarinda and Juana, and you can find out more about it at sacredspirittours.com. That's www.sacredspirittours.com. We'll even put a link to our Otherworld globaltv.com website, where all you have to do is click a banner, and you can find out more about our collaboration. On behalf of all of our viewers around the world, Tamarinda, I'd like to say that we are so honored. We are so very honored to be sitting with you today. And Natalie, your closing thoughts? Thank you so much, Tamarinda. We
understand, like Sandra has said, that it has not been easy for either you or Awana, and for us for that matter, but we're here today to bring forward a message or messages that are extremely important for humanity, and that's what it's all about at the end of the day, to bring forward this light for the future, so that there is a future for us and for our children, and we're just so honored, so thank you. Indeed. Once again, She also feels honored și le mulțumesc că mi-a dat ocazia să vorbesc mai multor oameni. And she wants to thank you for giving her the opportunity to speak to more people at once. Să le transmit toată iubirea mea. And to transmit to them all her love. Thank you. And once again, to all of our viewers around the world tonight who is listening to this via your phone, via your iPad, or watching this live right now via your computer, this is a 3-part series that you can watch 24/7 at www.otherworldglobaltv.com. Once again, my name is Sandra Sabatini on behalf of my co-host, Natalie Sabatini, and our wonderful guest, Tamarinda Maassen and Awana Damle. Thank you so very much for tuning in tonight. Good night, everybody. Good night. Good night. Good night.